Ce v-a determinat să vă refaceți dantura și cu ce așteptări ați venit? Stând foarte mulți ani, peste 20 de ani, cu o dantură făcută, atunci a trebuit să refac dantura, că deja începusea să rupe lucrările vechi. Și m-am gândit să vin acasă, la mine, în România, la Iași, fiind româncă, având încredere în medici, stomatologi, clinicile noastre românești. Deci, foarte încântată am fost să vin acasă. Cu ce așteptări ați venit? Cu frică, sincer, la început, cu frică, așa că nu știam ce mă așteaptă, având lucrările vechi de peste 20 de ani, nu știam exact ce mă așteaptă după ce dau lucrările jos. Și într-adevăr am avut surprize după ce am dat acele lucrări jos și am avut nevoie de tratamente mai speciale și multe lucrări și a trecut. Cum ați auzit de noi și ce v-a motivat să ne alegeți? Prin rețelele de socializare am văzut. Și m-a impactat așa, sau m-a făcut să am mai multă încredere. A fost un clip făcut de la clinica dumneavoastră, de Cătălin Moroșanu, și atunci zic, campionul nostru, nu cred că ar face un clip sau ar vorbi despre o clinică dacă nu ar fi bună. Deci nu ar umbla nu ar minți. Ascultând și după aia căutând, intrând în mai multe pagini de socializare cu numele clinicii dumneavoastră, atunci zic, acolo merg. Din ce țară ați venit și de ce nu ați ales să faceți tratamentele acolo? Am venit din Spania, mai exact din Valencia, fiind de aproape 20 de ani acolo, sunt obișnuit acolo, dar acolo sunt prețurile foarte mari. La materiale, la lucrări, la orice, sunt foarte mari și atunci nu, am venit acasă. Cum vă simțiți în această fază a tratamentului și cu ce așteptări veniți pentru final? Am venit cu frică de dureri, aș putea să spun chestia asta, am venit cu frică de dureri, nu am avut nici o durere, absolut nimic, nici în timpul tratamentului, nici în timpul implanturilor, nici în tot ce am făcut, adiției de os, sinus lifting, nimic. Și atunci sunt foarte mulțumită, nici în timpul chirurgiei nu am avut dureri, nici după ce s-a dus anestezia nu am avut dureri, nici după. Deci în următoarele 10-14 zile nu am avut nicio durere și atunci am încredere. Am încredere că am venit în niște mâini bune, profesionale, medici buni, asistenta la fel bună, deci ca în familie. M-am simțit ca în familie și am încredere că voi termina foarte bine. Cum a fost experiența în clinica noastră? La început, normal, ca în orice clinică unde mergi și nu cunoști, medicii nu cunoști, dar ajungând aici în clinica asta, am văzut, pentru că este o clinică foarte profesională, are tot ce îi trebuie, nu trebuie să mergi în alte locuri a face radiografie, a face alte... Deci aici am văzut că sunt tot ce îți trebuie unui pacient, tot ce îi trebuie unui pacient și atunci am fost foarte mulțumită și sunt foarte mulțumită. Am văzut, am prins încredere pentru că este o clinică super dotată, cu aparatură de ultimă generație și atunci nu o trebuie să plec în altă parte și normal că ajungând într-o clinică unde are totul în același loc, te simți ca acasă, cu medicii, cu tot personalul, ca și în familie. Pentru mine ați fost ca și familia mea și m-am simțit ca în familie. Mi-ați recomandat și altor persoane și de ce? Da, aș recomanda, pentru că prețurile sunt bune, clinica, repet, foarte bună, cu toată aparatura modernă ce trebuie unui pacient, fără a ieși din clinică, fără a merge în alte părți pentru a face alte radiografii sau alte examene de specialitate. Deci aici la clinică aveți tot ce vă trebuie și da, pe cine o să aud sau o să trimit, o să recomand cu încredere. Deci recomand cu încredere. Clinică profesională, medici profesionali, foarte calmi, foarte calzi, super de bine. Eu aici chiar recomand.